just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know it. Hey, little lady, said you feel the same, but I don't believe a word you say, 'cause I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know it. I feel like you're lying, trying to be real, but you seem so fake. I'm so trying to move on, but you're in my way. I'm so trying to move on, but you're in my way. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. Motocicliștii au prioritate înainte la mașini. De ce? Pentru că te-ai pus în fața mea. Păi și n-am venit în fața ta sau ce? Păi, nu știu de ce te-ai băgat în fața mea, asta te întreb, dacă ai aveți prioritate voi, motocicliștii. Faci mișto de mine sau ce? Nu înțeleg. Eram la rând și te-ai băgat în fața mea, asta te întreb, nu știu. Păi poate am venit înaintea ta, nu știu, ți se pare? Intrat înaintea mea în pe tu, Da. Sunt de vreo 5 minute aici, nu mai ai văzut? de când ești, De vreo 5 minute. dar putea să merg pe ceasul greșit. Hai mă. Hai, lasă mișto că deja... Mișto, dar vezi că te-ai băgat în fața. Nu m-am băgat deloc, să știi. Nu te-ai băgat? Nu. Hai, nu te mai uita așa. Te mănâncă pielea, cred că, sincer, și nu știi cum să o ceri. A? A? Zi, Ai prioritate? te mănâncă pielea și nu știi cum să o ceri sau... Mănâncă pielea pe mine? Da, da. Păi și ai ceva de scărpinat? Da, grav, să știi. Nu vreau. Nu. Stai liniștită. I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know it.